Salut, prieteni. Prieteni, mă rog, oameni. Sunt singur de data asta. Mă voi juca un compe și cam cred că ăsta e. Pentru că prietenul meu Andrei este plecat. Mie mi-a fost silă să ies azi pe afară. De fapt o să ies, dar mai târziu. La vreo, cred că 3, nu știu. În fine. Mi-am schimbat și ținta, că de ultima dată când am mai jucat aveam Crosshair X-ul instalat, dar acum nu-l mai am. Mamă, nu mai știu să trag. Să mor eu de mai știu. Bun. Ce slab, uite. De fapt, cred că joc un pic mai mare volumul, că vreau să aud. Skillish-ul. Da. Ăsta e bun numai cu cuțitul. Pot să jur că ăsta e bun numai cu cuțitul. Dar juc, nu știu, eu nu cred că am mai jucat eu de mult și nu sunt obișnuit cu sensibilitatea asta. Am presimțirea că gen câștig meciul ăsta pentru că sunt cam slabe ăștia, nu prea. Asta e și warm-up-ul, poate. Fac smurf, dar... No, cred că și e așa slab. M-a lăsat un HP. Da. Uite-l, bă, câte treacu... Ai de cap, mi-a dat 6 hituri. Urăsc Glock-ul, deci nu-mi place, îl urăsc, nu pot să joc cu el. Nu o să stau eco prima rundă până la urmă, că nu ce faci. Nu l-am prins la timp, că dacă prindeam... Încă-l pe slab. Băi, eu zic să se lase până la urmă, că na... Trebuie să ne lăsăm un pic. Nu, l-am luat. Bun, spune. Da un pic mai mare sensibilitatea totuși. Joc pe 1.62, că e mai bine așa, da. Slab cu digălul, dar încerc să dau capuri. 3 hituri am tras, 3 glanțe. Mamă. S-a supărat. Că nu l-a băgat pe terminatul ăla. Uite că nu l-a băgat pe prost. Nu mai stau să dau cut. Deci o să trec direct aici, o să dureze un pic mai mult videoclipul ăsta, dar nu contează. Sper. Puteți da skip la chestia asta.
sper să mă găsească la fel de repede meci. Am pe arabe tricul, dar nu știu dacă intră. Eu cred că iarăși e plecat terminatul. E online, da. Nu știu dacă intră. Delma Community. Cred că e văra meu. Nu-i văra meu cu ăștia. Sunt admin. Și mai bine. Jucător 5M, jucător CSGO, jucător Anubis. Aia că mă jucam eu Anubis și de aia cred că a băgat, dar nu mai e mișto Anubis acum. Futus morții, nenții, machii. Slabule. Iarăși LSGG ăsta, nu cred că e. Nu cred că e tot același, LLS, mă rog, fine. Nu cred că e același, că știu că l-ar chema altcumva. Aha. Plănuiam să-mi bag jocul nou cu hack-uri, să mă joc, dar nu știu, mă mai gândesc. După trebuie să-mi fac, nu neapărat trebuie să-mi fac Steam Guard, dar o să trebuiască un pic. Nu prea mi-a mers bine Bunny Hop la banii buni. Bun. Hey guys. Nu, am uitat că nu-i pe Hey guys. Hey. Shut the fuck up. Da, bine, ce welcoming a fost. Îmi place pula. Potamge. Îmi place pula, fără nicio glumă. Îmi place să o ling și să o bag în gură. Să mă joc cu ea, să o ai frumos. Nu mă fute în cur, că am curul păros. Edis dau un bling bling, în cur vreau să te ling ling. Să te duc acasă, să fac un sming sming. Să copiii, să ți port în gură. Dar nu cred că bomba nu era acolo, deci e bun. Da, încerc să iau pe la spate, că bomba e dacă tot e lung. Gata, bomba e moartă, și ăștia. Pit, minus 25. Shut up, please. Oh, fuck you. Era și roșu, voiam să-l fac med un pic. Îmi plac roșii, dar nu se enervanți în unele momente. Îmi place pula. Îmi place pula, fără nicio glumă. Îmi place să o ling și să o bag în gură. Să mă joc cu ea, să o aling frumos. Nu mă fute în cur, că am curul păros. Edis dau un bling bling, în cur vreau să te ling ling. Să te duc acasă, să fac un sming sming. Să copiii, să ți port în gură. Să... Da, bun, o să câștig eu. Well, nu mai intrați, gata, s-a terminat. Bulangol Kitty State. Voiam să iau Deagle-ul ăla, dar nu mai. Ei, unlucky. Mă duc long. Adică încerc să-l țin până la urmă, că sclavilor, să văd cum mai intrați.
Deci nu am dat bine. Trebuia să-l dau mai și ca specific. Îți copii, să ți-ai pot în gură. Mam. Nu, stai. Short. Please help me. I'm coming. Ăsta. Mâncați-a și curul, că mai dai și flash, a? Se duc. Bă, și dacă aveam destule gloanțe, prostul ăla cred că a tras în aer până să rămână atât de puține gloanțe, că nu cred că s-a omorât. S-a împușcat cu ceva sau ceva, dracu. He's short. You saw him. City. Nice. Uite ce schimb pe scar de pe Panda Bay are. Băi, am zis la unul. Era un joc, l-am văzut pe TikTok, era un joc de 15 euro, arăta deschide pe euro. Am zis că nu se merită, taci morții mătii. Am zis că nu se merită 15 euro pentru un joc de ca de pe Roblox. Bă, și a zis unul că-s Hey, broke. long. Ei, eu lucky! Am ce bun. One pit. Pit. Da, schelișul. Că gen, uite ce bun sunt. Jarem, çok fara şotka Jarem. Taci! Na, așa. Am un pic de anger problems, ceva. Am anger issues în unele momente când mă nimeresc cu turci de ăștia, dar acum cred că dacă am un... am ăsta, pot să fac chestii miraculoase chiar. Adică încerc. Ăsta moare cu AWP-ul, aștept să moară. Nu, n-a murit din păcate. Ебать. Aia, du-te de dracu. Și o să mai intre și unul B. Hai că a fost bun. Mit. Taci. Short. Da, nice info. Da, bine că nu e gay, ca nu ca să poți să te omor onda viitoare să ți-l iau în gură. Frumos ăsta. Mi-a plăcut. Cât a fost, mai am deschis o cutie și mi-a picat tot un de la un pe 2000 de raritate căcat roz și gen... Era bun, nu pot să zic nu. Îți vreau copii să ți port în gură. Come on, go there. Uite-te la terminatul meu ce face. Trage cu digălul, are giga și trage cu digălul. După și că și știe că e terminat rău. Bă,
Dacă am văzut că nu mi-a mers cu seringa. Adică mi-a mers, dar nu bine, că ce să fac eu close quarters cu seringa până la... e unul mid, one med. Man. Why you mad, bro? Short one, short, man. Go short, watch short. Că nu mi-a dat damage totuși. One mid. A long, I think. Yeah, A long. One long. Fuck you, short. One city. Nice. Хорош, брат, хорош. Чему? Чё, хорош? Брат, передумаешь по-братски? По-лапски, да. Брат, оружуешь? Да. Îmi place pula, fără nicio glumă. știu, Îmi place să o ling și să o bag în gură. Să mă joc cu ea, să o aling frumos. Nu mă fute în cur, că am curul păros. Edis dau un bling bling, în cur vreau să te ling ling. Să te duc acasă, să fac un sming sming. Să copiii, să ți port în gură. Să... Da, să mai dăm. Aș credeam că eu i-am dat damage. Has been planted. Îți vreau copii să ți mor în gură. Slap easy. N-am, de fapt am apucat, dar n-am apucat să-l și fac. Eu auzite from curții. Fundul sau cum vrei. Da. Kings, cum să te cheme, mă, Kings, man? Și mai și comentezi. Bă, și eu n-am făcut niciun MVP, sunt singurul terminat care n-a făcut MVP. Să-ți foarte gura! Bine, mă, sming. Sorry, sming. Dușmanii mei. Bă, dar hai că n-am mai apucat nici eu să fac un kill de mult. Ți-i barte în gură. Little did they know. Bomb has been planted. Să nu tragem! Uită-te la el, terminatule! Fuck you, bitch. Bitch! You fucking pussy! Good luck trying to sleep tonight without worrying about the fact that I will cut your fucking throat open, uh-huh? And then put a cigar in there. Ca să ai cancer la te-ar dracu să te ia. Ardevar focul de turci. Terminați. Dușmanii. Să te aduc acasă să-ți fac sming. Deploying flashbang. One long. Să nu te duci, mâncați-aș. Nu, uită-te la terminatul ăsta. Nu te du, dar dă-te dracu, fă ceva. Uite, băi, Tana și prostul Ciuciu. Uite,
He's easy. Deci că-s bătuți în cap, adică gen zi și sunt la... Uite, uite. Bravo, mă, slabule. Defusing. Faza e că nu găsesc player, efectiv. Moja brat, AWP. Kill yourself. MKS, brat, MKS, man. Bra, sen joc, nu se ne. Eu te-ar draci. Și microfon. Din Grand Bazar. Suicide one. AVP. Incendiary out. Long, long. Je m'appelle Adolf Hitler. Je m'appelle Adolf Hitler. Uite-l, bă, dar de unde dracu știa că vin pe la spate? Too long. Mid. Speriat eliminatul. Așa, mă, ții shift-ul, mergi, și shift-ul, mergi. Gen kill yourself, da? Ar trebui să se omoare băieții ăștia. În afară de Chiosos, că el săracul n-a zis nimica. Tot meciul n-a zis nimica. E slab de aia. Îl așa un pic de skill-ul până la urmă locul. Se aude din fundul curții. Are nete pe sârmă și vorbește. Eu zic să nu mai VB. One long. Low HP. Mid. Dar de unde morți, mătii, mă știai? Sau sistema. Nu mă las de jocul ăsta, nu mai gata. Mă joc compe numai când sunt cu cineva. Când am un full. Când am o echipă full ca să am cu cine să mă înțeleg. Ori când am 3 sau 2 de mei în echipă. Sau dacă suntem 2, mă rog, în echipă și restul 3 sunt terminați, dar măcar să mă înțeleg cu unul. Da, hai, dăm abandon, băga mea și picioarele de joc. Tu-ți morți, mătii, că n-am cu cine să mă înțeleg, oricum am 30 de minute cu ăla. Hai să ne jucăm Gameblocks, că, na, ce dracu să facem, hai câte minute avem? 24, bine, aici se încheie episodul, că am murit de nervi. Fac mai târziu altul. Bye, bye.